O altă zi cu soare. Și ce facem noi aici? Încărcăm. Achiziția. Da, ce să facem? Încărcăm de la soare. Salutare tuturor! Sunt Vali de la vastit.ro și așa cum v-am promis într-un video anterior, când am montat această cutieră la noua mea mașină Dacia Spring electrică, astăzi am să fac un video în care vă explic cum trebuie setată ventilația mașinii, astfel încât dezaburirea parbrizului și a geamurilor laterale să se facă eficient și în același timp. Ce vreau să vă menționez de la început, că este foarte important ca manualul de utilizare să fie citit, pentru că acolo găsiți foarte multe informații utile de care vă puteți folosi pe parcursul utilizării mașinii. Multe informații le-am găsit și pe forumuri de specialitate, însă cel mai bine este ca înainte de toate să citiți manualul. Bineînțeles că sunt și neconcordanțe în manual, despre care o să vă spun și astăzi, dar marea majoritate a informațiilor utile le găsiți în manual. Bun. În primul rând, în manual există explicat clar cum trebuie să setăm ventilația astfel încât dezaburirea să se facă eficient. Însă, conform manualului de utilizare, această dezaburire nu funcționează cum ar trebui, adică nu dezaburește în mod simultan atât parbrizul cât și geamurile laterale în zona oglinzilor în mod special. Dar să începem. Conform manualului, am să vă pun și o poză, o captură din manual ca să vedeți exact ce scrie acolo. Pentru a seta ventilația pentru dezaburire, trebuie să parcurgeți următorii pași. Să dați încălzirea pe maxim, să rotiți ventilația tot pe maxim la viteza a patra, iar pentru recirculare să rotiți până la acest semn unde indică use with. Da? Adică să fie folosit fără recircularea aerului, adică să vină aer direct de afară. Adică butonul acesta să fie dezactivat, să nu fie aprins, să fie stins. Da? Și în manual, la acest semn, se specifică faptul că dezaburirea se face atât pentru parbriz, cât și pentru geamurile laterale. Lucru care, după cum o să observați în testul pe care o să-l facem, nu se întâmplă. Ok, un alt lucru important care nu este menționat în manual este legat de consola centrală despre care o să vă explic imediat ce trebuie făcut. Bun, deci avem gurile de ventilație pentru parbriz care sunt în față, cele două guri laterale, stânga-dreapta, pentru geamurile laterale. Bun, în momentul de față eu am să pornesc mașina ca să pot porni, să le dau pe 0. Și încă un lucru de menționat vis-a-vis de ceea ce este scris în manual. Este recomandat ca aerul condiționat să fie pe on, să fie pornit în momentul în care vrem să folosim dezaburirea. Bun. Bun, am pornit mașina și am să vă exemplific faptul că ok, mă pune să decuplez cablul, mașina este la încărcat. Bun, hai să oprim asta. Am oprit încărcarea și acum am reușit să pornesc mașina și să activez ventilația. Bun, cum spuneam, setările trebuie să fie pe încălzire la maxim, ventilarea pe 4, o să opresc momentan să putem să ne auzim, recircularea oprită și modul de
recirculare, de ghidare al aerului să fie pe poziția aceasta with. Bun, am să dau drumul la ventilare și la aer condiționat ca să facem chestia asta și am să exemplific cu acest șervețel să vedeți fluxul de aer. Bun. Se vede clar cum aerul este puternic în zona parbrizului, însă în zona laterală abia se mișcă și cred că este aerul care vine din zona parbrizului, cel care mișcă șervețelul. O să testăm și în partea asta la altă. Da? Există puțin aer care ajunge din această grilă, însă prea puțin. Bun. Am să opresc un pic ventilarea ca să ne auzim mai bine. Deci, practic, pe această poziție, conform manualului, ar fi trebuit să dea aer din ambele zone. Și din zona parbrizului și din părțile laterale ale gurilor de ventilație. Lucru care nu se întâmplă. Bun. Tot în manual mai este o chestie care este foarte importantă și nu o regăsim. În fine, tot în manual nu regăsim o informație importantă. Cea legată de blocarea acestor guri de ventilație, care este foarte importantă pentru ca fluxul de aer care vine să nu mai ajungă în această zonă și să se ducă cu presiune mare în stânga și în dreapta. Ca o paranteză aici, sunt câteva videouri pe internet, pe YouTube, în care unii utilizatori menționează că această grilă are un minus pentru că nu o poți bloca ca să nu mai iasă aer pe aici. Acest lucru este fals. Blocarea se face prin acționarea acestui ghidaj în dreapta și în stânga, așa sunt blocate. Da? O să încerc să mă apropii un pic ca să vedeți. Bun, acum vedeți fantele sunt deschise și în momentul în care dau spre stânga s-au închis. Și practic în momentul acesta aerul nu mai vine pe aici și o să fie ghidat cu presiune mai mare în dreapta și în stânga. Bun, haideți să mai încercăm o dată și să vedem cum ar trebui să funcționeze practic dezaburirea în mod corect, dar de această dată cu o mică modificare, și anume schimbăm poziția ghidajului de aer de la use with în această poziție în care practic este între transmitere către față și picioare și către picioare. Da? Asta nu este găsită de mine, această informație am găsit-o și eu de la colegii de pe grup de pe Facebook. Bun. Acum pornesc, pun șervețelul și am să vă arăt exact presiunea și volumul de aer pe care îl împinge mașina în momentul în care dau drumul la ventilator. Bun. Se vede, da? Aici este pentru parbriz. Și acum e altă viață. Vedeți cum? Care presiune mult mai mare. Practic îndoaie șervețelul. Hai să-l punem și invers. Da? El este drept și îl îndoaie. Deci există flux de aer important acum și în partea laterală. Haideți să vedem și aici.
m-am oprit ca să ne auzim mai bine. Deci, acestea sunt pozițiile corecte de la ventilație pentru a dezapuri cât mai eficient geamurile simultan, atât pentru parbriz, cât și pentru geamurile laterale. Da? Deci, 1. Blocate grilele centrale sau grila centrală, dat spre extremitate, în stânga și în dreapta, și se blochează pur și simplu aceste grile. 2. Setat temperatura pe maxim pe căldură. Oprit recircularea, pornit aerul condiționat, ventilatorul dat pe viteza 4, iar butonul de recirculare al aerului să fie pe această poziție, între cele două marcaje aici, de la picioare și de la picioare simultan cu aer din față. Și astfel dezaburirea se va efectua simultan în ambele zone, adică și în parbriz, cum spuneam, și în parbriz și în zonele laterale. În plus de atâta și la picioare. Asta nu aveți ce să faceți, având în vedere că este poziționat și între picioare și în partea de jos este în față și la picioare. O să vă vină aer cald și la picioare, dar suficient de puțin ca să nu influențeze foarte mult dezaburirea pentru parbriz și pentru geamurile laterale. Cam asta este. Sper să vă fie de folos aceste informații și până data viitoare nu uita să dai și tu un like, să te abonezi dacă nu te-ai abonat deja și poate să lași un comentariu, să spui părerea despre acest video sau să vii cu informații suplimentare care pot ajuta comunitatea de proprietari de Dacia Spring. Toate cele bune!